Foarte mulți indivizi pe scooter care trec în viteză și îți mulg telefonul din mână. Pe mijlocul străzii dorm acești oameni. Aici este toaleta. Cam așa arată produsul final. Voi ați mânca în aceste locuri? Aceste butelii nu arată tocmai sigure. Un domn care scuipă în spatele meu, chiar lângă mâncare. Oamenii au sârmă ghimpată la balcon, la primul etaj. Priviți cum stau hainele, puse la uscat. Eu aș spune că sunt puse la prăfuit. Într-un asemenea trafic, vaca merge liniștită pe stradă. Vreau să-mi dea un puțin să încerc. Nu pot să-l refuz. Nu trebuie să ne mai gândim la igienă, pentru că dacă vă uitați în jurul gâtului meu, se apă 2 minute, 5 minute, mergem de jumătate de oră și nimic. Străzi dubioase, cămile care merg pe stradă, printre mașini. Da, sunt în pauza de masă. Dorm, pentru că toți au costumația de muncă. Am găsit Arcul de Triunf până și aici, în New Delhi. Oamenii trec cu picioarele prin această apă pe care o vedeți acum. Își dau cu ea pe față după ce calcă, picioarele murdare, bineînțeles. Și bea. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit. Bine ați venit în India, dragi prieteni. Sunt în Delhi, mă aflu pentru prima dată în această țară, pentru prima dată în acest oraș și miroase foarte, foarte urât. Abia am coborât din hotel. Aici este toaleta. O să fie interesant, așa că rămâneți până la final și nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum. Apăsați butonul subscribe pentru că este gratis. Nu uitați de like, lăsați-vă părerile în comentarii și dați-ne și un hype, noua invenție a celor de la YouTube. Acum haideți să explorăm. Este cald astăzi. Pur și simplu ne plimbăm pe străzi, nu am o agendă, nu am nimic în minte. Vedem ce găsim, explorăm, o să fie un vlog cu prima impresie. Știu că o să fie mult haos, foarte mult haos, foarte mult praf, o să discutăm și despre asta. Cabluri peste tot, haine peste tot puse la uscat, cred, magazine de cartier, hoteluri care arată bine în interior. Avem un hotel, suntem în... Cred că e un bazar în această zonă, nu știu exact. Este o zonă mai ieftină din Delhi, unde ajung foarte mulți backpackers, din câte am înțeles. Foarte multe scutere. Hotelul arată foarte bine, plătim 60 de euro pe noapte, avem mic dejun inclus, cina inclusă pentru prima dată când avem și mic dejun și cină în același preț. Este curățenie, asta este tot ce căutăm într-un astfel de oraș. Pe aici avem și o frizărie, ar trebui să mă tun. O să fie interesant. Așteptam de foarte mult timp să ajung în India, să vizitez și această țară. Priviți ce e pe sus, cabluri peste tot, adică nu sunt chiar sus pentru că poți să le atingi. Prețurile nu sunt mari, cu 2 dolari, 3 dolari mănânci și mănânci foarte bine. Noi mâncăm doar la restaurant, mâncăm doar la hotelul nostru. Aceasta este a doua zi. În prima zi pur și simplu ne-am relaxat în cameră, obosiți după ultimile 3 țări care au fost solicitante pentru noi. Sper că ați văzut vlogurile pentru că merită. Irak, Siria, 2 țări care au fost nu doar obositoare, dar și șocante din mai multe puncte de vedere. Nu ca India, priviți ce e aici. Luăm pe aceste străduțe, mie îmi plac. Nu ai vrea să fii electrician în această parte a orașului. Trebuie să mă aplec, pentru că dau cu capul de cabluri. Ne aflăm în capitală. Delhi este capitala țării. Are o populație de aproximativ 34 de milioane de oameni. 34 de milioane. Asta dacă luăm în calcul și zona metropolitană. Aproape de 2 ori cât România. Bine, cred că sunt estimări puțin umflate pentru că ei pun și orășelele de lângă, care sunt lipite de Delhi. Foarte multe tuk-tukuri, scutere, claxoane peste tot. Hello, no, thank you. Papaya. Arată bine. Primul contact cu India, dragi prieteni. Este o zonă unde ajung și turiștii, această porțiune din oraș. Motiv pentru care am luat hotelul aici. Oficial, la ultimul recensământ din 2011 se vorbește de vreo 17 milioane de oameni, dar estimările recente pentru toată aglomerația urbană cu orașele satelit din jur urcă cifrele la peste 34 de milioane de locuitori. Au tot amânat
faza cu recensământul trebuia să-l facă acum câțiva ani, se vorbește că o să-l facă în 2026, 2027. Nu-i condamn, este foarte, foarte greu pentru că vorbim de India, țara cu cea mai mare populație din lume și aici claxoanele pur și simplu sunt de avertizare mai mult, adică oamenii ei au mâna lipită pe claxon. Pentru că am venit cu un taxi de la aeroport, am ajuns dimineața la 4 și jumătate. Pe alocuri străzile erau pustii, iar șoferul nostru tot apăsa pe claxon și claxona. Nu știu pe cine, pentru că nu era nimeni. Foarte multe magazine. Este un bazar, suntem într-un bazar. Indiferent pe ce cifră ne bazăm, pe ce cifră vorbim, e un oraș care adună mai mulți oameni decât toată România la un loc. Gândiți-vă cum ar arăta România mutată într-un singur oraș, cu tot traficul, aglomerația, toate mașinile. Ar fi haos, ar fi India. Vă spun de la început, nu sunt aici să judec țara, vreau să vă arăt ceea ce văd cu ochii mei în prima zi. O să avem timp să explorăm și locurile frumoase, temple, muzee, pentru că o să rămânem ceva mai mult de 2 săptămâni, dar astăzi este șocul primei zile, primei impresii. Aici se repară trollere, aici domnul are lapte, fierbe lapte de vacă. O să discutăm și despre vaci, pentru că și aici avem un subiect interesant și sensibil. Foarte multe agenții de turism în această zonă, mâncare, pui, ficăței de pui, creveți. Mie îmi place mâncarea indiană, știu că nu este pentru toată lumea. Acum, sincer să fiu, încă nu am curajul să mănânc de pe stradă, dar nimeni nu garantează că în restaurante bucătăriile sunt curate. Miroase a lapte fiert peste tot în această zonă. Aici ghimbir, ceai și ceaiurile sunt bune, pâine. Hello! Bread? Good. Chapati. Nice. Aici se lucrează, nu știu dacă o să reușesc să trec, să ne întoarcem. Vă spuneam, una dintre cele mai ieftine și aglomerate zone din oraș, un loc unde se depozitează gunoiul. Pe partea dreaptă, cred că acolo unde avem steagul, ar trebui să fie gara, da, văd că scrie și New Delhi. Aceste butelii nu arată tocmai sigure, aici te speli, acolo mănânci. Este încă de vreme, miroase bine, sincer. What is this? Thai paneer. Later I will come and I will eat. Now I'm not hungry. I'm just visiting. Thank you. Sincer, nu am înțeles cum se numește. În această zonă avem pește și pui. Acolo avem ouă, un domn care scuipă în spatele meu, chiar lângă mâncare. Până acum oamenii par prietenoși, nu sunt deranjați, eu filmez. Vine câte un miros de condimente de stai respirația. Cam așa arată produsul final. Voi ați mânca în aceste locuri? Să știți că mâncarea este bună. Știu că arată cum arată pe lângă, dar îmi plouă în gură. Nu știu cum să vă zic. Iar aici avem foarte multe gunoaie. Un oraș al contrastelor. Un oraș unde nu știi ce să filmezi mai întâi. Uiți ce e aici. Parcă am fi într-o mahala. Sper că nu e ulei, dar e ulei, mai mult ca sigur, care nu a mai fost schimbat, cred că de luni de zile. Da, cam așa trăiesc oamenii. Priviți cabluri. Nu știu pe unde am intrat. Ca să înțelegeți dacă este sigură sau nu zona, oamenii au sârmă ghimpată la balcon, la primul etaj. Trebuie să mă întorc, pentru că e capăt de linie. Nu știu cum e să trăiești aici, nu aș vrea să trăiesc. Indian helicopter. You like good rickshaw? Helicopter? Come here. No, thank you. Helicopter indian. O să mergem și cu aceste mijloace de transport, dar vreau să explorăm pe jos mai întâi. Uiți cum dorm câinii. De fapt, aici este apartamentul, între ghimele, al unui om. Acolo avem patul, 4 câini. E haos, dar oamenii nu se ceartă. Adică nu cred că există reguli de circulație. Adică regulile de circulație nu se aplică, cele clasice, în această parte a orașului. Totul este la mica înțelegere. Vreau să vă spun că până acum îmi place ceea ce văd. Nu este locul ideal pentru turiști. Trebuie să-ți placă astfel de locuri, altfel nu ai ce căuta aici. Dar mie îmi place. Mie îmi place ceea ce văd. Așa mi-am imaginat India, așa am găsit-o. Din nou aceste toalete publice care sunt peste tot și miroase oribil. Și aici avem un domn care călcă hainele, închis.
Where are you going? That is close. Nice to meet you. Which country you belong? Romania, Romania. Romania? Yes. Are you first time come India many times? First time in India. First time. M-a abordat un domn. De fapt a vrut să mă ajute omul. Mi-a zis că în partea aceea e strada principală. Acolo am ce vedea. Cam așa a vrut să zică. Dar eu zic că și aici am foarte multe lucruri de văzut. Uiți cum stau hainele pe sus, atârnate de aceste cabluri, puse la uscat. Eu aș spune că sunt puse la prăfuit. Aici fierbe haine. Le colorează. Acum am înțeles ce a zis. În direcția aceea e Grand Bazar. M-am prins și eu în cele din urmă. Și aici se vopsesc hainele, se colorează. Interesant. Un alt loc de depozitare al gunoaielor. Main Bazar. Aceasta este strada pe care intrăm acum. E un fel de coloană vertebrală, dacă vreți, a acestui cartier. Un porumb fiert, foarte multe, un fel de parfum, sau nu știu cum să-l numesc, acest fum. Miroase frumos. Fiecare vinde ce poate, ce are pe aici. Magazine înghesuite, cabluri peste tot, tuk-tukuri, mașini, oameni care strigă din toate părțile. Pentru cine ajunge pentru prima dată în India, într-un astfel de loc, are parte de un șoc. Chiar dacă te aștepți să găsești așa ceva în momentul în care ajungi aici, tot o să ai parte de un șoc. Cred că erau 10 oameni în acel tuk-tuk. Delhi real, dragi prieteni, cum îmi place mie să spun, nu zonele de lux, nu străzi pline cu ambasade, haos, nebunie. De fapt, imaginile vorbesc de la sine, deci nu știu în ce direcție să o iau. Mergem în față. Realitatea pură, direct din stradă, de la firul ierbii. Știți că această zonă are și o parte și o latură mai întunecată. Presa locală și rapoarte oficiale vorbesc de țepe, infracționalitate, avem și cluburi pe partea aceea și agresiune, foarte multe cazuri de agresiune, mai ales asupra femeilor, saloane de masaj, care de fapt nu sunt saloane de masaj și tot așa. Acolo avem trandafirul roșu. Mai pe înțelesul tuturor este genul de loc unde poți să stai cu 8 euro, cu 10 euro pe noapte, dar prețul pe care îl plătești vine la pachet cu asta, zgomot, mizerie, condiții îndoielnice și riscul de a fi țepuit la fiecare pas. Avem și celebrele văcuțe care sunt pe străzi. Merge liniștită printre oameni și tuk-tukuri, printre scutere. Bine ați venit în India, dragi prieteni. Nimeni nu are voie să o atingă, nimeni nu are voie să dea în ea. Într-un asemenea trafic, vaca merge liniștită pe stradă. Dacă ajungeți pe aici, să nu vă fie rușine să negociați. Prețurile la început sunt pentru turiști, fie că vorbim de hotel, tuk-tuk sau vestimentație, poate vrei să-ți iei un tricou din India. Ca peste tot, în astfel de zone, la început o să vă ceară prețuri foarte mari. Dacă merge, merge, dacă nu, nu. Fructele arată bine, dar poluarea din jur, bine că oricum le speli, cu ce apă, și apa e o problemă. Suntem într-o țară care o să ne solicite la maxim carne, ceapă, grasă bine. Încă un lucru pe care am uitat să vi-l spun, domnul de mai devreme mi-a făcut semn să țin bine de telefon și de cameră. Nu este prima dată când mi se spune de către localnici și taximetristul mi-a zis, pentru că sunt foarte mulți indivizi pe scooter care trec în viteză și îți mulg telefonul din mână. Așa că mare atenție, pentru că odată ce ți-a furat telefonul aici, asta a fost, nu ai ce să mai faci. No, it's okay. Vreau să-mi dea un puțin să încerc. Nu pot să-l refuz. It is very tasty. Very tasty? Bun. Chiar e bun. Are cărbuni deasupra și puse aici de desubt. Chiar e bun. Chiar sunt bune. Dulci. How much? Price? 100 rupees. 100 rupees. 200 rupees. Nu o să le pot mânca, dar sunt foarte dulci. Dacă tot mi-a oferit, it's ok. Cam așa le cântărește. Piatră fierbinte, cărbuni deasupra. Cam acesta este procesul de coacere. El aici le face. Are o formă specială. Everything for natural. Everything is natural. Natural. They are not any chemical. Nothing. Nothing. They are not use any chemical. Where you from? Romania, Romania. Oh, Yeah, far away. from India. Nice Yeah, to meet you. nice to meet you. Second time I meet one Romanian. Second time? Oh, nice. Ok, was nice to meet you. Thank you. See you. Eu le-am lăsat acolo, am luat doar una pentru că într-adevăr sunt bune, dar nu vreau să explorez, nu vreau să mănânc acum, nu am timp și încerc să evit pe cât posibil zahărul, pentru că au mult zahăr. Dacă vorbim despre igienă, nu te uiți. Simți gustul și cam atât.
100 de rupii, aproape $1, aproape €1, undeva la 90 de cenți, ceva pe acolo. I le-am lăsat domnului să le vândă mai departe, chiar dacă le-am plătit. Aici avem o bancă, un bancomat, de unde am scos și eu bani. Am zis că nu încerc nimic din prima zi, dar de multe ori nu mă pot abține și nu pot refuza oamenii. Delhi este capitala, vă spuneam, aici sunt Parlamentul, președintele, prim-ministrul, ministerele. În această zonă, în New Delhi, găsești bulevarde largi, clădiri oficiale. Indian Gate, poarta indiană pe care vreau să o văd tot în acest vlog, să o vedem de fapt. Foarte multe scări din bambus. Cum ieși de pe o stradă principală, asta vezi. Așa arată străzile printre blocuri pline de cabluri. Să știți că această zonă nu a fost mereu capitala Indiei, capitala Indiei moderne. Britanicii sunt cei care au mutat-o aici de la Calcutta la începutul anilor 1900 și au construit New Delhi, orașul nou. Voiam să spun orașul modern, doar că nu arată modern deloc. Poate pe alocuri sunt răutăcios, dar asta văd. Vedeți, domnul are 2, 4, 5 butelii pe această bicicletă. Acolo se mănâncă, nu vreau să-i deranjez. Cred că e o zonă unde se vând materiale de construcții. Am zis, o iau pur și simplu la întâmplare pe străzi, fără să mă uit pe hartă, pe Google Maps. În a doua parte a vlogului poate că o să vedem și 1-2 obiective turistice, dacă nu o să le lăsăm pentru vlogurile viitoare. Va veni o serie întreagă de vloguri din India. Mai de mult acest oraș a fost capitală pentru diverse imperii, sultanatul de Delhi, mogulii, iar la un moment dat și Imperiul Britanic în India. Britanicii sunt motivul pentru care și aici se conduce pe partea opusă față de cum suntem noi obișnuiți. Să știți că aceste vloguri din India cred că vor fi editate foarte, foarte puțin, pentru că la fiecare pas se întâmplă câte ceva. O altă stradă în construcție, se lucrează. Domnul vrea să ia cu motorul pe aici, o să fie solicitant. Nu doar văcuțe, avem și cămile care merg pe stradă, printre mașini. Avem de toate. Rar vedem mașini care sunt nezviriate. Repet, în această porțiune a orașului, pentru că Delhi este foarte, foarte mare, nu pot să generalizez, ar fi nedrept. Poate că sunt și zone de lux, dar asta este. Aici mi-am luat hotelul, de aici am început vlogul. Haideți că am găsit aici un salon, sunt foarte multe, pentru a mă tunde. Am un păr €1,50. Nu trebuie să ne mai gândim la igienă, pentru că dacă vă uitați în jurul gâtului meu, yes, same. Vedem ce o să iasă. Nu prea am emoții, pentru că, din câte știu eu, acești oameni știu să tundă. Acum vedem. S-a mișcat foarte rapid omul. Îmi place ce a ieșit. Face și masaj pentru €1,50. Nici părul meu nu este cel mai grozav, dar e ce trebuie. Unul voia să-mi facă și masaj, doar că nu... Poate data viitoare. 150, să-i dau banii, să-i dau mai mult, o să-i dau 400. Thank you. Have a good day. Bye bye, thank you. Da, e altceva. Mie îmi place ce a ieșit. Mă simt ca nou. I'm just exploring the area. Hello. Ah, it's like a shopping center. Yeah, you can find everything inside. Yeah, but I don't want to see the shopping center. Yeah, even you don't buy, but you can go to look. Omul spune că cei de acolo îi dau 200 de rupii doar dacă mă duc acolo, mă îndrumă către acea direcție, fără ca să cumpăr nimic. I want to see something else, not shops, not... Yeah, nothing, you don't look anything. Nu, Just ne go înțelegem. around. Eu îl înțeleg că oamenii îi dau comisiune acolo, dar nu prea cred că dacă nu cumpăr ceva o să primească comision. What do you do? What do you are working? My job, commission work. Ah, domnul trăiește doar din comisioane. So you want to do massage? No, I don't know, not now, maybe later. I don't know. Vreau să știu prețul. Massage also, massage people, they give you also little commission. Also there they will give you commission. Yeah, I like to be honest. And what is the price? It depends how many hours you want the massage. How many hours? Yeah. Crede că stau cu orele la masaj. You want massage with girl and with boy. It's possible to choose. Yeah. And the normal price? 3,000 rupees. 3,000. Yeah. 3.000. Omul îmi spune că vrea 30 de euro pe un masaj în India. Yeah, but it's too much, way too much, 3,000. In my country it's cheaper. Tot îmi repete că vrea să fie onest. Masajul e undeva la 1.000 și 1.000 poate fi negociat.
masaj acum dacă vrei cu happy ending, ceea ce se practică în această zonă. De fapt, cea mai veche meserie din lume este în spatele acestor saloane. Nu cred că o să îmi zică pe vlog asta. But it's not illegal to sell drugs here? No, the drugs and marijuana. Și se ține după mine acum. Poate fac ca el. Is my name, Surej. Yeah. And this 200 rupees. The shopkeeper they give me. This is what I'm saying. Just go and look around. You don't have to buy anything. Ok, let's go. Păi în prima dată îmi spunea că e în partea aia. Vreau să văd ce se întâmplă. O să merg cu el. How much money do you make in one month? In 1 month, it depends of the job. Because now the job is very short. Because now flight is cancelled. Spune că vin foarte puțini turiști în India, foarte multe zboruri, 2000, spune el, sunt anulate. Haideți să vedem cum funcționează această țeapă și dacă este țeapă. Acum am ajuns la hotel, aici strada hotelului meu. O să continuăm explorarea mâine. Pentru voi o să fie imediat, dar pentru mine o să explorez în a doua zi, pentru că am ieșit cam târziu, astăzi ce este drept, și văd că lumina nu mai este atât de bună. Am avut ceva treabă dimineață. Cum mă așteptam, țeapă, 2 minute, 5 minute, mergem de jumătate de oră și nimic, străzi dubioase și am zis că nu, e mai bine mă întorc. You are not honest, my friend. First you said 2 minutes and after that you said 5. We have about 25-30 minutes and nothing. Acum mai ia dacă vreau să fumez substanțe interzise, dacă vreau să cumpăr. Oamenii dorm, au și casă și business în această zonă. Acum să știți că sunt foarte multe persoane de treabă, dar e greu să deosebești, mai ales prin aceste locuri turistice. Știam că nu e serios, mi-am dat seama din prima, dar am vrut să văd ce se întâmplă, până unde merge cu această teorie a lui, pentru că toți vă spun că sunt onești, că au copii, că au învățat engleza singuri, prin parcuri, toți au aceeași poveste pe care o spun. Cam așa arată cina din această seară, de fapt v-am spus, este inclusă în prețul cazării, avem lipie cu brânză, arde, am mușcat din ea, este extraordinară. Pui, nu știu exact să vă spun denumirile, știu aici, butter chicken, pui cu unt, un fel de chicken tikka masala, dar nu este diferit. Foarte, foarte bună mâncarea. Apă, suc, ceai. Am luat tuk-tukul pentru că vrem să ne îndepărtăm puțin de această zonă. 101 euro, normal cursa făcea undeva la jumătate, 50 de rupii, da? Suntem în Jampat Market, piața Jampat. Vedem despre ce este vorba. Foarte mare și una dintre cele mai vizitate din zonă, chiar și de turiști. Hello, sir. Hello, sir. This is Ganesha Lakshmi Durga. This Arată bine. elephant. Oh, ce greu e. Da, sunt foarte grele. Sunt grele. No, thank you. Just looking for now. Yeah. Romania. Yeah. Very good country. This From sounds Europe. cold. Yeah, it's winter, very cold. Winter. Yeah. India is also winter, but not too much. But Here- Romania is very too much cold. First time here in India. First time? Yeah, first time. Also, you like India? Yes. But it's too much dirty, huh? Something like that. It's okay. And Romania, no, it's smoke. dirty. No, too much pollution here. Yeah, pollution is too much. Yeah, but it's- Convincing is too much here. But- The pollution is too much. The ice is very problem for the ice. Exactly. The pollution is the first raising, and ice is problem. Because there are too many people. So many people. Yeah. Too many cars. This There's too much population here. Exactly. Delhi is too much population. Delhi. Was a pleasure. Thank you. Nice meet Thank you. Original. Not original. How much is this? 200. No, thank you. I don't need. Thank you. Par de bumbac sau nu? This 1 minute only. I know, but 1 minute. thank you. Și 50 a zis, acum a lăsat la 50 de cenți, mai puțin de 50 de cenți. Erau, cred că 6 perechi de șosete. Da, dar erau poliester. Adidas originale, da, era poliester. Originale din India. Ideea e că nu avem nevoie. Aici e ceva mai curată zona și nu miroase urât. Apropo de populație, estimările ONU spun că India este cea mai populată țară din lume, cu
1 miliard 460 de milioane de oameni, aproape 1 miliard și jumătate, extraordinar de mulți și este foarte, foarte greu de ținut sub control atâta lume. Aproape 18% din populația planetei într-o singură țară, o țară mare ce-i drept și ca suprafață, foarte multe genți de firmă între ghilimele. Așa că India a depășit China care are 1,4 miliarde, cu aproximație, v-am spus, sunt estimări, dar când vine vorba de China, datele oficiale chineze arată că din 2024 populația lor a scăzut, este într-o scădere începând cu 2024. Sunt mai mult lucruri pentru casă, nu neapărat pentru casă, și de îmbrăcat. Și aici prețurile se negociază, pentru că în momentul în care te vede turist, îți cere foarte mult. You like one? This for men kurte. No, thank you. Thank you. No, thank you. I know, it's nice, but I don't need. Thank you. I know, but I'm not good with this. Buying some real gold and diamond. Real diamond. Real gold and diamond. And gold. Yes. Nice. And ruby. Everything. You have everything. Everything. And don't believe I'm joking. I know. Thank you. Thank you. Have a good day. You too, sir. Thank you. Țara are o diversitate uriașă. Majoritatea sunt hinduși, dar sunt și sute de milioane de musulmani, creștini, budiști și multe alte grupuri mai mici. În această țară există 22 de limbi recunoscute oficial și sute de limbi și dialecte vorbite în viața de zi cu zi. Am dat peste centrul masonic din India. Nu cred că avem voie să intrăm. Și mașinile sunt diferite. Mașinile care intră în această zonă. Aici este intrarea la metrou. Foarte multe doamne care vând aceste mărgele. No, thank you. Un alt tuk-tuk. Plecăm din această zonă pentru că multe lucruri nu sunt. Indian helicopter? Nice. Că oamenii vor să facă poze cu noi. Thank you. Thank you. Have a good day. From country? România. Andreea, facem poze cu toată lumea. Am găsit Arcul de Triunf până și aici, în New Delhi, Poarta Indiei. Cred că este cel mai cunoscut, cel mai vizitat monument din acest oraș. Va trebui să traversăm cumva pentru a fi mai aproape. Sunt foarte multe persoane, turiști din toată India. Încă nu văd străini în sensul de turiști din Europa sau din America. Toată lumea vrea să facă poze cu noi. Poarta a fost construită între 1921 și 1931 de britanici ca memorial pentru zeci de mii de soldați indieni morți în primul război mondial și în alte campanii ale Imperiului. Pe acest arc sunt gravate peste 13.000 de nume, 13.000 de persoane care și-au pierdut viața. După independență, India nu l-a dărâmat, ci l-a transformat. Aici a ars zeci de ani flacăra lui Amar, dedicată soldaților căzuți în războiul din 71. Acum flacăra a fost mutată la noul memorial al războiului, la câțiva pași. Așa că în același loc se întâlnesc istoria colonială, memoria războaielor moderne și viața de zi cu zi. Foarte multe persoane care fac poze, foarte mulți turiști indieni, ce-i drept. O zonă de unde pornesc și multe proteste care ajung în toată presa, nu doar cea indiană. Acum să mergem, cred că acolo în față avem un palat regal sau o cetate. Bine, de aici nu reușim să o vedem, adică nici dacă dau zoom la cameră, vedem o umbră, pentru că poluarea este ceva de nedescris. Un loc frumos pe care nu trebuie să-l ratați în cazul în care ajungeți pe aici, pentru că merită. Este destul de mare această zonă, adică aveți nevoie de câteva ore bune pentru a vizita tot. Noi o să luăm, cred că, un alt tuk-tuk și vom merge mai departe. Foarte mulți copii. Hello! La nivel economic, această țară crește foarte, foarte repede. Vorbim de o economie care își propune un ritm de creștere de peste 7% pe an, conform rapoartelor. În același timp, inegalitățile rămân foarte mari. Alături de miliardari din IT și finanțe trăiesc oameni care nu au acces la apă curentă sau la un sistem medical decent. Avem și câini peste tot, chiar și în aceste zone, inofensivi. Atmosfera se schimbă, peisajul se schimbă atunci când dăm peste spații verzi, pentru că în zona unde avem hotelul acestea lipsesc. Oamenii iau
asta. Dacă ar fi așa toată India, lucrurile ar fi mult mai bune pentru toată lumea. Un alt lucru interesant pe care tocmai l-am aflat, India este o țară extrem de tânără. Văd asta adică vedem asta și în jurul nostru. Majoritatea populației are sub 35 de ani. Asta înseamnă forță de muncă, energie, dar și presiune uriașă pe locurile de muncă, infrastructură, educație. Concurența este mai mare. Uitându-mă în jur, văd foarte multe persoane tinere. Cred că 80% dintre persoanele din jurul nostru în acest moment au sub 35 de ani. Toată lumea se odihnește. Sunt în pauza de masă muncitorii. Sunt pe iarbă pe aici. Da, sunt în pauza de masă. Dorm, pentru că toți au costumația de muncă, obosiți. Am revenit la realitate. Cum plecăm din zonele turistice, dar nu foarte multe, la 300-400 de metri, dăm peste asta. Cred că aici, dacă îți inventezi un mijloc de transport, ai voie să mergi pe autostradă. Pentru că am văzut fel de mașini, mașinuțe, tuctucuri de toate tipurile. În schimb, nu am văzut trotinete electrice, dar tuctucuri electrice am văzut, cum este și acesta. Cred că și acela, nu vreau să greșesc. Uiți câte tuctucuri. Șoferul ne-a spus de câteva ori să avem grijă în această zonă. Cred că aici se fură ceva mai mult. Haide, Andreea, să traversăm Fortăreața Roșie. Pentru asta am venit în cea mai veche parte a orașului. O provocare să traversăm, iar trebuie. Este închis. Este practic imposibil să ne apropiem. Aici ar fi trebuit să avem intrarea. Această fortăreață a fost construită în același timp cu Taj Mahalul, celebrul Taj Mahal. I know. Don't worry. Lucrările au început în 1639 și s-au terminat în 1648. Rickshaw, started Delhi. Don't worry, my friend. Foarte multe persoane binevoitoare care se oferă să ne ajute. Deși noi nu avem nevoie de ajutor, pentru că nu avem o direcție, numai pur și simplu mergem la întâmplare. Un polițist care dă amenzi și tuctucurilor, trebuie să plătești amenda cu cardul, au POS. Ar fi fost interesant să vedem această fortăreață, pentru că este imensă, impunătoare. Încă nu am înțeles de ce este închisă. Din 2007 fortăreața este pe lista UNESCO, însă are probleme serioase din cauza poluării pe acolo. Haos total, dragi prieteni. Hai să vedem ce e aici. Un templu, intrarea la metrou, cea mai veche piață de electronice. Așa zic, din Asia. Acum, posibil. Oamenii vând absolut orice pe aici. Orice vrei, găsești. Dacă nu au, sigur cunosc ei pe cineva care vinde ceea ce cauți, legal sau mai puțin legal. Așa că ne-am teleportat, între ghilimele, am venit cu elicopterul, după cum ați văzut, în orașul vechi, Delhi, Old Delhi. Dacă tot am ajuns în această parte a orașului, o să explorăm. Tot în acest vlog, vă spun sincer, această zonă nu arată rău. Am ajuns la concluzia în aceste câteva ore de explorat că acest oraș are locuri pentru oricine. Dacă vrei să găsești zone mai curate, găsești. Acum să nu te aștepți la curățenia din munții elvețieni. Credință, dar nu știu dacă e normal ceea ce am văzut, adică oamenii trec cu picioarele prin această apă pe care o vedeți acum, dar nu doar că își dau cu ea pe față după ce calcă, picioarele murdare, bineînțeles, o și bea, nu știu exact dacă înghit sau doar clătesc gura. Am văzut foarte multe persoane făcând asta. Au imunitate, nu glumă acești oameni. Rapoartele internaționale arată că Delhi este de ani buni cea mai poluată capitală din lume. Cauzele sunt multiple. Ați văzut și voi traficul intens, industrie, centrale pe cărbune, arderea resturilor agricole în satele din jur, construcții, gropi de gunoi în aer liber. Nu doar în aer liber, sunt prin oraș, aproape la fiecare pas, nu la fiecare pas, dar în fiecare cartier sunt mai multe locuri unde oamenii vin și depozitează gunoiul. Ei nu au coșuri, tomberoane, nu coșuri, tomberoane din acelea mari de gunoi, ca un garaj la parterul unei clădiri unde oamenii aruncă gunoaiele acolo, după care ar fi normal să vină în fiecare zi să-l ia, dar nu, la câteva zile vine și încarcă. Ei bine, în tot acest timp acolo este un focar de infecție, miroase foarte urât, nu doar lângă, pentru că mirosul se duce peste tot, dar se pare că este ceva normal. Aici
că avem mâncare, arată bine, toată lumea mănâncă, s-a format coadă. În schimb, aici zona este curată. Mă așteptam ca în orașul vechi să fie mult mai multă mizerie, dar cel puțin în această zonă, da, avem clădiri care stau să cadă, dar asta este altceva. Pentru că eu mă gândeam că India este murdară peste tot și Andrei avea aceeași părere. Am ieșit din casă Nu, câteva da, nu voia să iasă din casă. Dar acum, ce părere ai? Da, e mult mai bine decât mă așteptam, sincer. O să vizităm și locuri mai, nu știu cum să le numesc, mai la limită. O să mergem și într-o mahala, adică o să merg singur, mai mult ca sigur. Vrei să vii? Nu. Chiar nu insist. Pentru că sunt peste tot, nu are rost să ne amăgim, dar se poate păstra curățenia și în India. Oamenii sunt prietenoși, deschiși, te salută, vor să facă poze cu tine pentru că văd foarte puțini turiști albi. Noi cred că am văzut o mână de oameni până acum. Cred că e mult. Da, sunt extrem de fericiți în momentul în care văd turiști de altă culoare. Bineînțeles, sunt și cei care încearcă să te țepuiască, să profite de tine, să te scotoarcă de bani, dar acest lucru este universal valabil. Aici este piața de bijuterii. Am putea intra prin fiecare, dar mai mergem. Am putea. Poate găsim ceva, nu? Ca să înțelegeți, până aici voia să ne aducă domnul cu bicicleta, domnul de mai devreme din fața Palatului Roșu. Sunt foarte mulți aici cu bicicleta, foarte mulți. Adică nu e scump să mergi cu ei, să mergi cu tuk-tuk, să mergi cu taxiul. Este foarte ieftin, adică plătești de 3-4 ori mai puțin, cred că de 4 ori mai puțin ca în Thailanda pe un tuk-tuk aici. Dar eu vreau să explorez pe jos, vreau să văd lucruri, nu vreau să mă deplasez din punctul A în punctul B rapid. Avem și astfel de persoane care dorm pe stradă peste tot, dar nimeni nu este deranjat. Ai nevoie de câteva zile pentru a explora orașul, pentru a explora centrul orașului, mai bine zis. Acest domn vinde cartofi copt, cartofi dulce, extrem de aglomerat. Aici avem înghețată, cred. It's called Daulat Ki Chaat, Indian dessert. Froth of milk. Dessert. From milk? Froth of milk. Ok. Thank you. No, thank you. N-am înțeles ce a zis că e. Îmi scrieți voi în comentarii dacă ați înțeles. Da, mergem în față pe aici, printre gunoaie, că tot am lăudat curățenia mai devreme. Hello, sir. No, thank you, hello. Să știți că în India, în mod oficial, sistemul de caste e interzis ca formă de discriminare, dar în realitate India trăiește încă în umbra lui, de la sate în care oamenii sunt bătuți pentru că nu respectă reguli între ghilimele, până la orașe unde nu ți se închiriază un apartament dacă vii dintr-o anumită comunitate, iar aceste diferențe se simt, le vezi în jur dacă te uiți cu atenție. Din păcate, acest fenomen este întâlnit peste tot, aproape în fiecare țară în care am fost, acest lucru există. Chiar și în cele mai dezvoltate țări, cum ar fi Japonia, Coreea de Sud. Din contră, cred că acolo lucrurile sunt mult mai accentuate în această privință. Să-mi spuneți în comentarii cum vi se pare India până acum. Știu că ați mai văzut imagini, vloguri de aici, dar fiecare vede lucrurile din punctul lui de vedere. Așa că vă rog să-mi spuneți cum vi se pare ceea ce ați văzut până acum. Rămâneți alături de noi pentru că, v-am spus, va veni o serie interesantă din India. Următorul vlog o să fie cel puțin ciudat, atât vă spun. Și o să merg singur. Andreea va rămâne aici, o să merg singur, o să iau avionul, cum sunt mașinile lovite, trebuie să te strecori așa cum poți. Sunt curios care ar fi prețul unui apartament în această zonă, pentru că chiar și prin aceste zone sunt apartamente care costă cât 3 case în România, 3 case într-o zonă bună din România, spre exemplu în București, bună din punct de vedere al prețului. Acum sunt persoane care preferă orașul, sunt persoane care preferă zona de munte. Când spui o zonă bună, este relativ. Ceea ce nu-mi place sub nicio formă este că prin aceste locuri vedem la tot pasul copii care muncesc.
4-5 ani, 6 ani, vând flori la semafor, strâng plastic, lucrează în ateliere. Am văzut și foarte mulți care dorm pe trotuar în condiții greu de descris. Nu o să vă pun imaginile cu ei pentru că sunt de-a dreptul șocante. Aici se prepară cina. Miroase bine, dar există un dar de fiecare dată. Ca peste tot și în această țară, munca infantilă este interzisă, dar realitatea e că familiile sunt atât de sărace încât copiii ajung să fie parte din economie, între ghilimele, sau parte din economia de supraviețuire, mai bine zis. De fiecare dată când am camera închisă, vine câte o persoană la mine și mă întreabă dacă vreau substanțe interzise. Deci astea sunt persoanele care câștigă cel mai puțin. La un moment dat orașul te obosește, parcă nu mai am energie. Și eu la fel. Nici nu am mâncat pentru că avem rețineri în a mânca prin aceste locuri. O să mâncăm la hotel. Până acum acolo mâncarea a fost ok, cred că v-am mai zis, am și uitat. Sunt foarte, foarte obosit. Rar se întâmplă ca un oraș să mă obosească atât de mult. Nici dacă lucrezi pe șantier nu înghiți atâta praf. Este ceva de nedescris. Trebuie să luăm un tuk-tuk și să plecăm din această zonă, pentru că ne-am luat porția de praf și astăzi. Pentru a înțelege despre ce vorbesc, până în zona noastră, pe jos facem 30 de minute, iar cu taxiul 40. În mijlocul de transport în comun facem mai puțin, dar trebuie să facem 3 sferturi din drum pe jos. Trebuie să traversăm, dar cum traversăm? Că nu ne lasă. Ne calcă pe picioare. Hai, Andreea, cu tupeu, cu tupeu. Trebuie să îndrăznești, pentru că în caz contrar stai și te uiți la ei. Aici avem ghimbir, usturoi, lime și ardei iute, combinația perfectă. O luăm pe jos și dăm peste așa ceva. Pe mijlocul străzii dorm acești oameni. Da, este ireal. Iar aceste persoane sunt sigur că nu au probleme cu substanțele interzise, pur și simplu nu au o casă sau sunt după o zi de muncă sau după o beție bună, nu știu. Dar e trist să vezi așa ceva. Și e trist să vezi că cei din jur nu dau importanță. E normal, nimic ieșit din comun. Ca de obicei, e mai bine când o luăm pe jos, la pas, prin zone non-turistice, pentru că vedem lucruri diferite. Am văzut vacă, am văzut cămilă, iar acum vedem miei și capre. Am mai zis, nu sunt de acord ca părinții să-și trimită copiii la cerșit, așa că nu o să le dau niciodată bani, pentru că nu vreau să încurajez acest lucru. Înțeleg situația, înțeleg că e greu, înțeleg, dar nu poți, oricât de greu ți-ar fi, ca să-ți trimiți copilul la cerșit, să-l educi în acest fel. Poate greșesc, dar de fiecare dată spun exact ceea ce gândesc, fără reținere. Acolo avem pui. Puiul este proaspăt, pentru că îl au viu lângă. Nu o să mă apropii să gândesc pentru că arată ciudat carnea. Este cu tot cu piele, cu păr. Până la urmă, chiar dacă facem tot jumătate de oră, am luat un alt tip de tuk-tuk, electric de această dată. Da, e electric. E diferit. 300 de rupii. 2,80 €, 14 lei. Bine, acum 3 km și jumătate pe jos, dar vezi, cu mașina mi-arată 7,8 km. Multe sensuri unice, multe străzi ciudate. Vedem, pentru că aici oamenii merg și pe contrasens. Am văzut pe autostradă mașini pe contrasens. Am coborât din taxi, pentru că trebuie doar să traversăm prin gară sau pe aici pe undeva și ajungem. Taxiul ocoleam foarte mult, plus că nu era deloc comod cel electric, nu avea suspensii, nu avea nimic, era teribil. Am luat o mare țeapă, pentru că trebuie să trecem peste calea ferată. În mod normal ar fi fost simplu, treci prin gară sau pe acolo pe sus, urci pe scări și ai trecut 2 minute, dar trebuie să treci printr-un control de securitate, iar coada este de câteva sute de metri până acolo în spate. Este foarte, foarte greu să treci prin gară aici în Delhi și se mișcă destul de lent, și coada până în spate. Și nu este singura intrare, mai sunt și alte puncte. Coada pleacă de pe undeva pe aici, face așa până. Cam așa arată prin
interior, o parte din gară. Oamenii dorm pe jos. O să vedem pe aici. Dacă reușim să traversăm pe undeva, vedeți pe unde am ajuns. S-ar putea să reușim să trecem peste aceste binarii. Sunt foarte multe, undeva la 20, 16. Aici era binariul numărul 16. Ne-a lăsat un domn polițist să trecem în față. Dacă să avem noroc. Cred că o să închei vlogul aici, pentru că sunt foarte obosit. V-am zis și mai devreme, este orașul care m-a obosit cel mai mult, m-a epuizat complet. O să mergem, o să mâncăm la hotel și cam atât. O să ne vedem în următorul vlog de aici din India. O să zbor în alt oraș pentru a filma ceva interesant, zic eu, pentru mine este interesant. Vedem dacă și pentru voi. Așa că să fiți cu ochii pe canalul de YouTube. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final, pentru că ați urmărit vlogul cap-coadă. Nu uitați să-l distribuiți, să ajungă la cât mai multă lume. Hello, my friend! Să lăsați un like, să-i dați un hype și ne vedem data viitoare tot de aici din India într-o nouă aventură. Până atunci vă spun numai bine!